Invitioșii mei, scumpii mei, vă rog frumos, aveți grijă că nu știu cum o să dormiți la noapte, că, da, nu știu, univers, TikTok univers, leu, TikTok univers, sincer, nu știu cum o să dormiți noapte, univers, TikTok univers, leu, TikTok univers, leu, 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 invidioșii mei, scumpii mei, invidioșii mei, scumpii mei, invidioșii mei, scumpii mei, invidioșii mei, scumpii mei. تعال ترجم بسرعة، تعال ترجم بسرعة، تعال ترجم بسرعة. ايه تعال ترجم بسرعة، تعال ترجم بسرعة، تعال ترجم بسرعة. ايه تعال ترجم بسرعة، تعال ترجم بسرعة، تعال ترجم بسرعة. ايه تعال ترجم بسرعة، تعال ترجم بسرعة، تعال ترجم بسرعة. ايه Nu mă deranjează niciun comentariu, comentați în continuare, din contra. Mă bucur că sunteți alături aici de mine, vă bucurați cu mine, primesc TikTok univers, leu, stați aici cu mine și ne bucurăm împreună. Adică, da, eu mă bucur, voi muriți de ciudă, dar mă bucur enorm că sunteți lângă mine în aceste clipe extraordinare din viața mea.